Hei! Hei! Astăzi o să facem una dintre cele mai interesante atracții din Orșova. Orșova este la o distanță de aproximativ 15 minute de mers din Băile Herculane cu mașina. Noi însă am luat un autocar până aici. Acum vom merge să luăm șalupa. Bine, vom mai aștepta puțin. Mergem pe pontonul ăsta drăguț, care se cam mișcă. O să fie un traseu foarte fain. E chiar necesar să faceți asta când veniți în Băile Herculane, deoarece Orșova chiar este foarte aproape. Acolo haideți să vă povestesc câte ceva despre lucrare. Totul a durat 10 ani de zile, din 94 până în 2004. În 2008, finanțatorul Iosif Constantin Drăgan a murit. Soția, rămânând cu toată averea, nu a vrut să mai continue lucrarea. E terminată în proporție de 60%. Ujma, barba și pometele din dreapta nu sunt terminate. Sculptorul care a făcut-o este Florin Cotarcea. Da, este orșovean. Perioada verii, când temperaturile erau de peste 25 de grade, se lucra puțin dimineața și puțin seara. Pentru că toată zona de unamitat în cazanele mici până la ieșire din cazanele mari și zona Herculanelor este plină de vipera cu corni. Este cea mai răspândită din țară în zona asta. Doi alpiniști acolo au fost mușcați. Are 55 de metri înălțime cu 25 lățime. Este cea mai mare sculptură în piatră din Europa și a doua din lume. După președinții americani, Muntele Rushmore. Nasul și cu mustața sunt reconstruite. Fiind o rocă crăpată, sfărămicioasă, risca cu timpul să pice și mai bine a fost dinamitată și reconstruită cu ciment și armătură. Tot ce vedeți aici a costat în jur de $1.000.000 și s-a lucrat cu dalta, ciocanul, picamărul, dinamită. Vă spuneam la Orșova că ăsta este un afluent al Dunării. El în capăt încolo are undeva la 2,5 m, 3 lățime. La fel o dată construcția barajului. Nivelul apei înălțându-se a intrat pe râu și l-a făcut așa mare. Da? Undeva la vreo 400 de metri pe dreapta era construită mănăstirea Mraconia. La fel, și ea a fost demolată și reconstruită ulterior pe vechiul amplasament a unui far de navigație. Hey, uite aici unde e șalupa asta în fața noastră, asta mai negricioasă, este considerat cea mai îngustă pe porțiunea Dunării din cazane, de aia se numesc cazanele mici. Iar ca adâncime la jumătatea ei acolo are 86 de metri. Este cea mai adâncă din tot parcursul ei. Iar aici în față intrăm în cazanele mari ale Dunării. Asta este golful Dubova. Localitatea Dubova, la fel pe deal sus, și ea a fost la apă și a fost rămutată. Drumul care merge la Moldova Nouă ocolește golfulețul, urcă în Dubova, trece printre munți și coboară după 4 km iarăși la marginea apei. Tot ce ați văzut până acum, de la ieșenința încoace, aparține de Parcul Național Porțile de Fier. Și pe o parte și pe alta, la fel spune Gerdap. Rangerii de la Parcul Național au făcut un traseu turistic din Dubova de sus, puteți veni până la jumătatea cazanelor mari, până în marginea Dunării. Să vedeți cum se vede.
Peștera Veterani este situată pe malul stâng al Dunării, în peretele stâncos al masivului Ciucaru Mare. A fost prima peșteră cartată științific din lume, dar este de fapt o grotă. O grotă formată natural, s-a format odată cu muntele și singurele intervenții ale omului. De aici sunt câteva construcții, câteva locuri amenajate. O să vi le arăt și o să vă vorbesc despre fiecare în parte. Această peșteră a fost descoperită, cunoscută de om încă de acum 3500-4000 de ani. De-a lungul timpului ea a fost locuită de om, a fost folosită în diverse scopuri. Primele atestări ale locuirii ei de către om sunt din perioada dacică. Strămoșii noștri o considerau sanctuar al zeului Zamols. Făceau aici sacrificii animale, sacrificii prin care aduceau ofrande acestui zeu la care ei se închinau. Sacrificiile erau făcute pe piatra unde este tunul și soldatul, care se numește piatra altarului. Locul a fost ales ca și altar nu întâmplător, ci datorită unui fenomen natural, considerat la vremea aceea semn de la divinitate. În timpul Imperiului Roman, locul și-a schimbat destinația. În fața peșterii a fost construită o mică fortăreață pentru apărare. A fost folosită până la căderea Imperiului, după care, fiind părăsită aceasta, s-a ruinat, s-a dărâmat. Cea mai cunoscută perioadă a acestui loc, perioada din care sunt toate construcțiile pe care o să le vedem aici în interior, dar și cele din exteriorul peșterii, aceasta a fost perioada Imperiului Habsburg. La sfârșitul secolului XVII, aici la Dunăre era granița acestui imperiu cu Imperiul Otoman. Fiind în război cele două imperii, armata habsburgică era mult mai jos și mult mai în față de malul actual al Dunării, la baza muntelui, unde era și o altă peșteră mai mare ca aceasta care a fost inclusă în acel prim nivel.
capului Decebal, dar de la pod. A fost o aventură pentru că am făcut pentru prima dată autostopul și ne-a luat un domn foarte drăguț. Mulțumim domnului din Arad care ne-a adus până aici. Da, nu știam cu ce să ajungem până aici și era un drum de câte minute? Cred că 15 minute? Aproape jumătate de oră cu mașina, înseamnă vreo 2 ore pe jos. Era un drum destul de lung de la Orșova, de unde eram, și am făcut cazanele Dunării cu șalupa și voiam să ajungem și aici la pod ca să facem poze drăguțe și să filmăm, așa că am reușit și am ajuns până aici. Acum provocarea este să ajungem și înapoi la hotel. Ziua noastră de activități se apropie de sfârșit, se lasă seara. Am reușit să plecăm de la capul lui Decebal, tot cu ajutorul Alexandrei, care s-a descurcat de minune astăzi și la dus și la întors. A reușit să convingă 2 oameni să ne ia. Acum mulțumim domnilor din Severin care ne-au adus până în Orșova și acum suntem la gară. Încercam și eu să văd cum stă treaba cu autostopul și cât de greu e să-l faci. Și am reușit. E bine că e o stațiune și e un loc așa mai primitor, în care oamenii sunt foarte drăguți și chiar ne-au ajutat, deși știu că în România... Să ajute 2 nebuni care hai ia-ne și pe noi nene. Da, în România nu prea se întâmplă să te accepte cu autostopul și gratis, așa că acum așteptăm trenul, pentru că Alin nu mai vrea să facem autostopul acum, chiar dacă eu am dat de gustul ăsta. Și o să luăm trenul de aici, din Orșova, până în Băile Herculane, după aceea o să mâncăm, o să mergem pe la piscină și o să încheiem seara, pentru că deja suntem obosiți de la atâtea activități. Ne-a ars și soarele, a fost foarte cald azi, începând de pe barcă, dar după cât am mai stat acolo, cât am filmat la capul lui Decebal, acolo cred că ne-a prins și mai bine și acum cam ustură pielea, să ne tratăm puțin cu niște apă termală și să ne revenim. Sperăm că v-au plăcut cadrele pe care le-am filmat, sperăm că v-a plăcut vlogul în sine și scrieți-ne în comentarii dacă și voi ați fost aici și dacă v-a plăcut ceea ce v-am arătat. Simt că leșit de la adrenalină. Așa spuneți? Da. Zboară ochelari. Spune camera.